Salutare toată lumea, astăzi o să vedem cât costă inventarul meu din 2025, aproape 2026. Deci cam acesta este. Am avut și lucruri poate mai bune și a început cu fix acum. Am avut și cuțite mai bune și mănuși, dar na, acum asta e că cred că e cel mai ieftin cuțit și cea mai da, bine că mă bâlbâi. Perechea asta de mănuși cred că e cea mai ieftină din tot jocul. Bun, dar știi ce? Hai să începem. 735. Bun, hai să... Mamă, dar plouă tare, sper să nu se audă pe clip. 750 punem. 7... Stați un pic. Ori... 7... Bun. După aia trecem la AK. Hai să vedem cu stickere, full stickere, cam cât ar fi cu full stickere. 420 să spun, deși ar costa mult mai mult. 420. Bun. Hai să punem 52 plus. Nu, stai, nu. Că n-am niciun sticker de fapt. Am doar charmul care a fost gratis, ăla de Crăciun. 55 plus 55. Ok. Astea nu știu. Ăsta nu știu cât o să fie. Hai să vedem. Ăsta 30. Hai să spunem 31, ce să mai. 31. Ok. 50 plus 50. 50. Așa, ok, guys. Hai, punem 50, ce să mai. Plus 50. Hai, spunem 2. Ai, nu. 19. 19, stați un pic. 19. Opa, stați că am făcut o greșeală. 19. Bun. Și cu MP7-le 55, ce să mai plus 55. Următorul care M60 ăsta 22. Ok. Plus ăsta nici nu mai pun charmul ca idee, parcă să stați un pic. Nici nu mai pun acest charm care costă și el ceva, nu mai punem. Punem doar palmă. 106 plus 106, 106. 106. Ok, plus Tecno 15 gold 15. Nu mai pun și virgula 50 de bani sau cât e, așa că n-are sens. Mai spunem 16 plus 16. Cât ce mai? Puțin așa, AUSP-ul 42 plus 42 grafiti, ok, nu interesează. Și cu 2 stickere. Să punem 8 gold plus 8 cu asta plus 34. Sper să nu se audă așa tare ploaia pe video, că poate destul de tare, în fine. 40, ce să mai plus 40. Ok. Plus 19.
Hai, punem 57, 56, nu. Stați, hai să punem 57. Hai, plus 57. Ok. Hai, punem 50, ce să mai. Plus 50. Ok. O gold. Stați așa un pic. Ok. Plus 8. Plus 8. Ok. Ok. Punem 3 gold. Stați un pic. 3. Ăsta MP5, UMP1, MP5, UMP, 2 gol, ce să mai, 2, bun, ăsta 5, hai să punem 5 gol, ce să mai, 5, ăsta spasul 1, da, gold plus 1 plus 121 plus 121. Bun. Bun. Ăsta așa. Trecem la ăsta. 5 gol, nu, 4 gold. Opa. 4. Ok. După aia trecem la asta 8 gold plus 8. Ok. Ca idee, doar stickerul costă 40 și testați un pic, uitați-vă un pic. Doar stickerul ăla de sus costă 40 și nu mai zic ăsta cu 4 years, vreo tot 40. Dar în fine, na, 117. 117. Găsește așa, 4 gold, 4, 4. Păi, așa. 4, 15 gold. Bun. 15. 15. Desert Eagle-ul nostru preferat. Hai, 59, ce să mai. Plus 59. După aia vine OSP-ul acesta. Hai, punem 2 gol, ce să mai. 2, ok. Și vine acest G22 super șmecher. Carbon, white carbon, 152. 152. Și cu asta un sticker, 5 gold. Opa, mă scuzați. Bun, și opa, mă scuzați. Și cu asta 5 gold, ce să mai. Și mai am ceva? Nu. Rezultatul este 3165. Mă așteptam la mai mult, dar este ok. Dar am o întrebare. O întrebare întrebăloasă. Să-mi vând tot timpul. Bine, nu o să primesc. Nu e chiar gen. Dacă le vând pe toate, nu o să primesc 3165 ca idee. Știți, nu? Că, na, uite, de exemplu, dacă eu vreau să-mi vând, uite, să zicem că FS-ul, da? Cât e? 50 gold. Opa, stați un pic. 50, da? Mie îmi dă 40. Deci, na.
nu prea să merită, dar na. În fine, fraților, și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Alex Sos 777 și ne revedem data viitoare. Pa!